Somnul liniștit începe cu o saltea bună. Straturile de latex oferă elasticitate. Cocosul, aerisire și fermitate. Aloe vera este un antiseptic natural. Avem saltele pentru toate vârstele și paturile, de la cele mai mici până la modelele pentru juniori. 90 pe 50 cm, 120 pe 60 cm, 140 pe 70 cm, 160 pe 80 cm, 190 pe 80 cm. Îți alege grosimea dorită, de la variante ușoare până la modele ortopedice cu susținere fermă, de la 6 cm până la 15 cm. Saltelele sunt hipoalergice, ortopedice și adaptate conform necesităților copiilor. Saltelele se adaptează vârstei copilului. Până la un an se recomandă partea mai fermă, după un an, partea mai moale. Toate într-o husă matlasată, cu fermoar, ușor de scos și curățat. Pe Fluturi Medie poți vedea întregul asortiment de saltele, iar în magazinul fizic, consultanții noștri te pot ajuta cu sfaturi utile pentru alegerea corectă.